Bună seara! Vrem, nu vrem, cumva trebuie să recunoaștem furtunile ce nu ocolesc pe nimeni. Încercările, pierderile, dezamăgirile și poverile sufletești fac parte din condiția noastră umană, iar omul nu este zidit decât pentru a se ridica din ele. Reziliență este atât capacitate psihică cât și o lucrare a harului în sufletul celui care se încrede în Dumnezeu. În Sfânta Scriptură, Domnul Hristos spunea: puterea mea în slăbiciune se desăvârșește. Această realitate a fost trăită de sfinți și mărturisită de-a lungul veacurilor. Sfântul Ioan Gură de Aur spunea că nimic nu este mai puternic decât omul care nădăjduiește în Dumnezeu, nădejdea fiind însăși o ancoră a sufletului, după cum se știe. Suferința este transfigurată deoarece Sfântul Isaac Sirul era de părere că încercările sunt medicamentele prin care Dumnezeu vindecă mândria inimii. Așadar, reziliența teologică constituie transformarea ei în maturitate duhovnicească. Reziliența mai este privită și ca capacitate a individului de a se adapta pozitiv în fața adversității. Studiile din domeniu arată că reziliența nu este un dar rezervat câtorva, ci o competență care poate fi cultivată prin sens, relații de sprijin și autoreglare emoțională. Psihiatrul și neurologul Viktor Frankl, supraviețuitor al lagărelor naziste, afirma că cel care are un DC pentru care să trăiască poate suporta aproape orice cum. Și de aici, iată puntea dintre psihologie și teologie, și anume sensul. Sensul suprem este comuniunea cu Dumnezeu. Sensul este structura care organizează suferința și o face suportabilă. În esență, evident că omul nu poate supraviețui deloc fără speranță. Sfântul și renumitul teolog român numit Dumitru Stăniloae sublinia că omul este ființă dialogică, creat pentru relație, iar relația vie cu Dumnezeu și cu semenii devine spațiul în care reziliența se naște și crește. Putem spune de altfel că reziliența presupune restructurare cognitivă, reglare emoțională și sprijin social. Ea presupune rugăciune, pocăință, răbdare și credință. Însă, în adâncul lor, aceste două căi se completează unul pe altul. Harul nu anulează efortul uman, iar efortul uman nu înlocuiește sub nicio formă harul. Adevărata reziliență se situează în puterea de a deveni mai matur, mai înțelept și mai ancorat în iubirea după furtună. Omul rezilient este cel care, sprijinit pe credință și conștient de resursele sale interioare, se ridică iar și iar. Fie ca încercările vieții să nu ne frângă și să se ocupe de modelarea noastră, fie ca știința minții și lumina credinței să lucreze împreună în noi și fie ca prin har și responsabilitate să devenim mai puternici decât fricile noastre. Aceasta este prin excelență definiția rezilienței, adică puterea de a continua cu Dumnezeu în inimă și cu mintea luminată. Vă mulțumesc!